Mă, tu te-ai supărat? Păi nu, dar... Dar eu te iubesc, Corni, ce ești fraier așa? Dar nu te iubesc eu pe tine. Cum să nu te iubesc, mă? Mă, prostule, mă, te iubesc, mă. Numai că iubirea zboară, Corni. Și uite, așa rămân măritat o viață întreagă cu un prostan rupt în cur ca tine, băi. Te mai apucă toți nervii, mă, băi. Frumos, oprește-te! Ce Nina, băi? Eu am fost Miss Bărlat, băi, Corni, băi. Tu ai uitat, bă, de unde m-ai luat, băi? Tu ai uitat, mă, băiatule, mă, trofeu orașului am fost, mă. Toți uitau la mine, toți mă plăceau, eu am plecat cu tine. N-am uitat, mă, Nina, dar ce-mi cer tu acum e absurd, mă! Absurd? Da, absurd! Absurd? Da! Nu mai păcălit tu că mă duci la București și că mă duci la shopping, la mall și că mă duci la McDonald's, mi-ai Happy Meal? Și nu te-am dus, mă, nu te-am dus la mall, mă, nu ți-am cumpărat, mă, înghețată, ți-am cumpărat rochiță! Bă, fantasmezi, băi, Mă rog, băiatule, nu ți-am băi. cumpărat rochiță, dar te-am dus, mă, Nina, mă, băi, eu nu înțeleg de ce ești nefericită, mă, nu înțeleg ce vrei să-ți cumpăr un cal? Dar ce mă n-am față de cal? Zi-mi mă n-am față de cal? Da, Nina, ai față de cal, dar de unde bani de cal? Ce vrei să dau un cap să omor, să-mi vând țara? Dar ce mă interesează pe mine ce faci tu, băi? Deci ori mă faci o doamnă, deci ori am plecat în Italia, Deci băi, taci! băi. Să tac, da? Da, taci, te rog eu frumos, taci. Eu o să tac veșnic. Fii atent la mine. Ia să vezi cum știu să și tac, băi. Te rog eu frumos, taci. Veșnic, băi! Să te plictisești în casă, mai nici să discuți, băi. Nina, te rog eu frumos, taci, mă, Nina, mă! Nu mă scoți din mansardă, asta am puțin. Nu mai discuta cu mine, băi, Corneli, băi. Băi, Corneli, tu auzi ce zic? Am auzit, mă, gata, am înțeles, am auzit. Miss Bărlat,